Și faptul că sunt atâtea reclame aici spune multe. Spune multe. Pe aici vin oameni care doresc să facă. Spune multe. Nu, sunt mișto. Dar în același stil sunt. Nu știu dacă au făcut altele. Alea nu știu dacă erau făcute. Mi se pare că erau. Nu erau făcute. Nu. Astea erau, sigur, făcute. Anul trecut erau și astea, dar nu erau pe vremea ta. Erau? Alea erau. Astea nu erau. Alea erau. Erau astea erau primele. După aia le-au făcut pe astea. Pentru că pe aici intrau mașinile și le parcau în partea asta. Știi? Și acolo era logo-ul, nu mai știu ce este. Și asta, clădirea a rămas cam așa. Clădirea a rămas, așa era. Aici am pățit eu o pneumonie, avea o limonadă dintre asta înghețată, după un meci dintre asta tot 34 de grade. M-am dus și am băut limonadă dintre asta înghețată și am făcut pneumonie. Și mergeam, scuiam cu japca. Eu dădeam la vâsle și ăsta avea, nu, cu guta aia, cu ancore pe ea. Și era crescătorie, țin minte, și acum cred că e crescătorie. Da. Și luam niște crabi dintre ea, chinezești atâtea și făceam aici. Era terasă. Puneam cărbuni. Cărbuni și făceam, da. Nu era ca acum. Nu. Acum s-a amenajat frumos. Nici aici în față nu era control. Nu. Aici făceam windsurf cu ăsta. Mă învăța să fac windsurf. Da, și dacă vrei putem să luăm biciclete. E gratis. Astea? Uite și vaporașul. Astea au rămas așa cum... Asociația Green Revolution, ca să faci mișcare, știi? Da. Să fii verde, să fii... Se văd că se poartă și Țiriac a făcut ceva cu Green City, nu știu ce. Se poartă, am văzut pe YouTube ceva, o prezentare, făcea... Dar știi ce erau? Astea erau pe vremuri. Da, pontoanele astea. De aici porneam, cu windsurf-ul. Sau mai în față? Și mai în față erau? Nu, și aici. Și insulița asta, așa cum era. Era foarte mișto. Deversorul ăla l-au făcut foarte mișto, l-au renovat. L-au renovat, da. Da, foarte mișto. Pe vremea aia erau cu porți dintre alea de lemn. Acum le-au făcut frumoase. Se deschideau, mai ținite când se deschideau? Da, dar erau de lemn. Mai ținite ce vaporașe mari erau pe vremea? Dar și astea, cred că au rămas aceleași. Din memorie. Da? Are și viteză, ăsta la n-are. Da. Dar ăla e vechi, așa cum era pe vremea. Ăla de acolo. Da. Ăla mare. Ăsta e supraîncărcat. Alexia, spune-mi, l-am făcut să ducă pe la umbră. Da? Am fost la umbră. La tati. Da, la tati. La tati. Hai scoate-l pe tati pe Alexia. M-a făcut cu băiatul. Nu. Trebuia să ne luăm costum de baie să facem o baie în șoană. Ca pe vremuri, ori în lacul Floreasca. Într-o apă așa curată n-am mai făcut de mult. Ia uite și pe fotografii amatori. Ți-ai fi imaginat tu că azi o să vii cu noi la plimbare în Herăstrău? Mi se pare așa de normal. Mi se pare așa de normal. Într-adevăr, nu știu, mi se pare că... Păi au zis că o să vină vineri să te ia. Da. Vineri îl provoc la tenis. Și sâmbătă jucăm în tenis. Doamne ferește, ori. Nu mai ori, mai.